Și a venit timpul pentru un nou vlog. Astăzi mă aflu cu Andra. Bună! Și ne aflăm într-un loc deosebit, un loc industrial. Un loc cu multe trenuri, cam așa arată. Avem și soarele acolo. Și hai să vedem ce iese. Ok, am pus-o pe Andra aici, avem lumina din spate. Ne-a salutat! Cum spuneam, am pus-o pe Andra aici, avem lumina din soarele din spate, cum îmi place mie, pentru că are un păr foarte mișto, creț. Și o să se vadă soarele super mișto. Și hai să vedem ce este, nu? Bun, acum o să facem pe culoarul acesta, pe podul acesta. O să punem pe Andra să vină spre noi. Și haide! Mai dai mâinile prin păr. Da? Ok, bun. Bun, acum o să coborâm un pic pe scările astea. Aș vrea să fiu eu, să te prind de jos, de aici. O să iasă foarte, foarte mișto. Așa, bun. Fii atentă. Vreau să te așezi undeva pe acolo, da. Hai să vedem. Nu-mi place cum stai. Stai mai... Poate să stai și cu un genunchi, știi? Da. Un genunchi, un cot. Așa, exact, perfect. Încercăm ceva și foarte riscant. Andra se va aplica peste calea ferată, este o linie de înaltă tensiune fix aici, dar sperăm că totul va fi ok, nu? Hai să vedem repede. Și ultima idee riscantă, tot deasupra liniei de înaltă tensiune, printre stâlpii aceștia. Sper să nu cadă aparatul jos. Hai să vedem ce este. Și du-te un pic și în spate, știi? Adică, acolo. Bun. Ok, bun. Bun, cam asta a fost. Acum se arată și ei fotografiile. Ca să plece cu noi. Wow! Sunt foarte tari. Wow, de mișto. Mare gălăgie pe aici. Nu uitați să dați un subscribe la canal și ne vedem la următorul vlog.